La tine soțul, parcă. Da, Da. de la Firenze. Da. Deci de asta spun, sunt 3 de fapt deodată, cu feedback anterior. Da, da. Ce aștept eu de la cursul acesta, să învăț cât mai bine ce face fiecare iconică din aceea în parte, pentru că fiind obișnuită cu 2003, 2007-le am făcut niște semne de întrebare și n-am înțeles de ce nu sunt acolo unde știam eu și de ce trebuie să mai apară și în jos. Asta e foarte bine, că pui întrebarea, da, de ce? Și că vrei să găsești răspunsuri la da, de ce? Și să nu fac automat. Economia de timp, să nu mai duc, să încep să gândesc să văd unde este, vreau să fac aia, unde trebuie să mă duc. Vreau să știu exact unde să mă duc, fără să... Și pentru ce? Da. Da. Adică să fie o învățare logică. Da, lucrezi destul ca să poți... Exact, prin respect. Da. Oricum, clar că la început o să lucrez bacalaureat și mă devenim foarte multe, dar lucrând foarte mult, abia după aceea putem să ne ducem exact acolo unde am gândit. Mai ales că într-adevăr, aplicația oferă foarte multe instrumente, e adevărat, dar putem găsi și pe lângă acestea și posibilități mai scurte, mai rapide, prin care putem rezolva aceeași perioadă. Gabriela este numele meu, de la Transilvania. Care a fost de la mare predator de numele? Gabriela Nicolae. Ca și așteptări, m-ar interesa, nu știu, poate funcții noi în Excel, în primul rând, și m-ar interesa și lucruri cu bazele de date. Foarte bine, da. Chiar am interes deosebit. Nu știu, mă gândesc poate modalități noi de a face lucruri pe care le fac acum într-o anumită manieră, poate găsesc moduri noi, mai rapide, mai simple. Lucrezi cu aceste platforme? Lucrez cu 2007, nu cu 2010, da, cu Windows 7, cu Office 2007. Deci nu 2010. Nu 2010, foarte puțin am lucrat pe 2010, am văzut că sunt câteva modificări. Și ai renunțat? Nu am avut... Acasă am 2007 și de foarte puțin timp lucrez la birou pe 2010. Dar mă gândesc că, nu știu, poate sunt funcții noi de care nu știam eu ceva... Legat de bază de date, ce anume? Care sunt așteptările concrete vis-a-vis de bază de date? Deci, în momentul de față chiar nu am lucrat deloc cu bază de date. Orice e binevenit, cât de puțin... Adică să avem o idee despre ce înseamnă bază de date, ce înseamnă exploatarea bazelor de date, către cine și care sunt modalitățile prin care se poate face. Da, în principiu, noi avem niște rapoarte, niște situații pe care le primim. Mă gândesc că poate îmi găsesc drumul mai ușor, având aceste informații. Elis Petan, lucrez la Banca Românească ca și ofițer bancar. Din Mangalia. Din Mangalia. Elis Petan. Este. La noi la școală se lucrează foarte mult în Excel și eu trebuie să îmbunătățesc mai mult cunoștințele în această aplicație. Deci a nominalizat de la început Excel-ul direct. Deci ai punct lovit, punct ochit, nu? Da. Bine, o să obțin mult mai multe informații care sunt... Dar acestea te interesau în mod direct. Și așa, de la început. Da, da. Daniel Ipara, e numele meu, sunt de la Raiffeisen. Practic, mă ocup de implementarea tuturor programelor de vânzări din județul Constanța, în toate agențiile din Raiffeisen și, practic, folosesc zilnic cam toate aplicațiile Office-ului, mai ales Excel-ul și PowerPoint-ul. Ceea ce îmi doresc de la cursul acesta, nu știu, poate aflu ceva nou față de ceea ce știu. Adică lucrezi în mod curent, consider că le stăpânești
Da, și vreau să văd ce aș mai putea învăța nou. Da. Ok. Mulțumesc, Florea Daniela, de Studiul Economic la CFR și sunt data ISN sociale. Așa avem 300 de membri. Deci sunteți două CR-uri aici, cum s-ar spune. Da, suntem diferiți. Da. Deci sunt practic 700 de membri reprezentați, să spunem oarecum aici. Da. Și chiar acum, din ce am citit, nu am știut că să fi că Windows 7, eu îmi folosesc sistemul și ca Office 2007. Nu 2010. Da. Și atunci când am trecut de la 2003 la 2007, totuși am avut puțin probleme folosind sistemul și Word-ul. Și acum sper să fie mai puține. Sau deloc, chiar. Să vedeți în fiecare zi aproape, înseamnă că o să fie bine. Da. Deci o trecere... O trecere mai ușoară, înțeleg, de la 2007 la 2010, concret. Da. La Office. Exploatarea mai ușoară. O deprindere mai...